Salut! Astăzi vreau să vedem cum putem să montăm o priză pe conductor de aluminiu, mai ales în cazul în care aceștia sunt foarte scurți. În mod sigur nu aș putea să montez priza direct, așa că acești conductori va trebui să îi prelungesc. În primul rând verificăm dacă avem tensiune pe conductori. Pentru asta putem folosi două dispozitive diferite, să fim siguri că nu ne punem în pericol. Înainte să dezizolăm conductorii, trebuie să vedem ce clemă folosim, pentru că conductorii se vor dezizola în funcție de clema pe care o vom folosi. Avem aici mai multe tipuri de cleme, printre care și Vago 221 și Vago 222. Evident că am fi tentat să folosim 221, pentru că este foarte populară și foarte multă lume folosește aceste cleme împreună cu Alu Plus. Evident că este o soluție total greșită, pentru că aceste cleme Vago 221 nu sunt certificate pentru aluminiu. Se întâmplă asta pentru că această clemă metalică din interiorul clemei Vago 221 nu poate fi cuplată cu aluminiu din cauza aliajului din care este făcută, dar această clemă Vago 222 este certificată pentru aluminiu, pentru că ce este în interiorul ei poate face contact cu aluminiu fără să facă electroliză, fără să ne creeze probleme. Deci am hotărât că vom folosi Vago 222. În primul rând verificăm cât trebuie să dezizolăm conductorul. Observăm că aici sunt dezizolați cât trebuie, exact cât trebuie. După ce am verificat asta și am dezizolat conductorii cu mare grijă, pentru că aluminiu este destul de îmbătrânit, trebuie cu grijă, luat câte puțin dacă este cazul. După ce am ajuns la acest stadiu, va trebui să curățăm conductorii de aluminiu cu o lamă de cutter, să-i zgâriem ușor. Pentru a înlătura oxidul și după această operație trebuie imediat să dăm cu Alu Plus. Dacă aveți alergie la una din substanțele din care este compus Alu Plus, va trebui să purtați mănuși. După ce am făcut asta, luăm clemele Vago 222 și în ambele găuri, să zic așa, băgăm Alu Plus pentru a preveni să intre aerul și să oxideze. Introducem clema cu grijă. Lăsăm levierul în jos. Luăm a doua clemă 222. Repetăm și la aceasta ce am făcut la prima. Introducem Alu Plus. Conectăm și acest conductor. Lăsăm levierul. Acum ar trebui să ne gândim cu ce fel de conductori prelungim. Ar fi o idee bună să folosim conductori lițați și să punem pini la capăt, pentru că sunt mai ușor de îndoit și n-ar forța conductorii de aluminiu. În acest caz am doi conductori pregătiți deja. Voi folosi albastru pentru unul. Îl introducem în clema Vago. Lăsăm levierul. Luăm și al doilea conductor pentru fază. Îl introducem cu grijă. Lăsăm levierul. În acest moment trebuie să împingem clemele Vago în interiorul prizei, fără să forțăm conductorii. Vom face asta cu grijă.
Am reușit să fac asta fără niciun fel de probleme. Și acum, înainte să introducem priza, trebuie să vedem exact ce rezervă ne luăm la conductori. Cam asta ar fi, în opinia mea, rezerva pe care trebuie să o luăm. Vom pune pin pe acești conductori. Pinii pe care îi vom pune, îi vom alege în funcție de ce ne cere priza. După cum vedem aici, ne cere de 13 mm. Deci va trebui să punem pini adecvați pentru această priză și am montat priza. Asta este tot ce trebuie să facem. Nu mai continuăm cu montatul pinilor, pentru că am mai făcut asta în alte videouri, nu este nimic spectaculos în asta. Putem să montăm cu ușurință 2 pini. Cum v-am spus, trebuie să fiți atenți la ce pin vă cere priza. În cazul în care folosiți rițați și dacă hotărâți să folosiți conductori solizi, nu mai aveți această problemă cu pinii și puteți să conectați direct priza. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.